Zitelo, zito. No, Jesus! Depinde viața de asta? Păi depinde viața! Și încă una? Doamne, ferește! Vrească-mă, Dumnezeu! Mai scurt. Ce bine că am fost la sală. Că nu am nicio forță în mâini. Vedeți ce elegantă sunt? Tot frumos. Fugi. Geanta de dus la birou. Și mergem la sală. Că mă grăbeam că dacă întârzi, mă ceartă Geo. Și mai bine am plecat așa. Și da. Că venim la sport, că nu merge să nu te miști, pentru că dacă nu te miști, nu poți să arăți ca o regină, știi? Și trebuie să ne mai și mișcăm. Ține dietă, dar ne mai și mișcăm. Că mișcarea după aia face endorfine, face de-astea. Și mi-am adus și mănușile, că mi-am cumpărat mănuși. Când am plecat în tabără, mi-am cumpărat mănuși și astăzi le voi folosi. Înțelegeți? Da. Și azi e ziua lui Alfi. Și trebuie să-i facem, tort. O să vedeți. O să fie o nebunie. Hai. Te vei apropia de deces. Da? Da. Ce emoții ai el? Știi că am de asta. Ce cum e? Una, două, ușor și stânga. Păi, în fiecare nu zic bărbia. Bărbia, așa. Ok, doi, aia. Și sus. Cinci. Ha? Am ca oja. Da, mă, te-ai asfaltat, adică nu. Vorbi la box, acolo nu mai vii, știi? Mi-ai dat în cap. Merge! Mărește și stai acasă, ok? Și până învăț-o cu boxul! Hai! 1, 3, 2 și hai! Cinci! Aici ai domnul Maria, hai mai stai, da? Mai! Hai, aici, da! Păi avem covrigi, acolo e doar în cul. Dacă v-au plăcut covrigii, muncim, frate. Și încă o mică. 10, 5, 5 merge. Stai pe spate. Sus. Păi dacă te aveți, domnule. Da, poți să te colitezi acum. 9, sus pe ea. Încă rău și hai, 1, 2. Și acum așa. E puș. Hai, hai. Iese. Mai am 10. Hai, eu văd. 5. 4 mai tare! 3. Jesus! Jesus, sus! 4, sus! 4. Tot cu asta. Începem. Lasă până ca la telefon. Ușor.
Nu am mai zis nimic. J'étais à Paris pour acheter du parfum. Nici n-am mai zis nimic. Vaya con Dios. Va con avec Dieu. Și puteți vedea. Da. Oh, mulțumesc, Geo. Cu drag. Da, adevărul e că sunt și mai înaltă și mai ușoară așa. Zici că sunt cu 10 kg mai ușoară. Ce spun? Da, păi voi credeți că e numai cu dietă, bă? E și cu muncă, frate. Și cu dietă și da, observ că te miști un pic mai cu stamina, așa, adică... Da, de până că ești mai fluid, adică trebuie să fii în corpul tău. Dacă și nu eram în corpul tău până acum. Dacă ai făcut toată mișcarea asta pe măsură ce ai făcut toată dieta asta pe care ai făcut-o, cum crezi că evoluai? Dai seama că a fost spectaculos, fără să faci nimic. Mi-era frică că sunt prea grasă, știi, și că nu pot să mă mișc. Da. Și de-aia m-am făcut. Era frică de chestia asta, ție. Am zis că să vorbești și după aia să... Uh-huh. Deci doamna are cel mai bune mere bot de iepure și când vin la sală, mereu trec aici. Câte? Unde? Spune-te acolo. Lobodă. Da. E lobodă asta, nu? Lobodă, da. Lobodă, vezi că știu și eu ce e lobodă, lobodă. Alf, e ziua ta azi, bun, tu știi? Tu știi, bă, că e ziua ta fa 10 ani? Tu știi, bă, că e ziua ta, bă, ei, fraierei, tu știi că e ziua ta fa 10 ani? Vrei să-ți fac un tort de orez? Cu pui și cu morcov? De ziua ta? Vrei? Vrei sau nu vrei? Ăsta crede că a făcut ceva. N-ai făcut, mă, nimic, e ziua ta, fraiere. Mi-am întors în bucătăria dezordonată. E mai dezastru în ea, nu vă mai uitați. Mănânc și un parmezan. Deci astăzi vom face niște salată orientală, dar eu pot să mănânc doar cartofi de ăștia și prea des. Dar dacă am fost la sală, cartofi de ăștia violeți. Și facem două tarte, pentru că trebuie să trimit una Cristianei, partenera mea dragă, că adică a zis că am dat-o Bucureștiu și nu i-am dat. Și una pentru noi. Deci două tarte. Îi facem un Alfie un tort de orez cu morcovi, cu orez, cu niște pui. Și gata. Punem cartofii albastri la fier. I-am scolat, dar uite, tot așa mi-a scolat. Bucureștiu înapoi de curaj. Asta este tortul lui Alfie. Asta e orezul pentru altul, să nu mă luați, că nu l-am spălat, că nu l-am... Că de fapt, uite, și spăl acum. Tehnologia. M-am zis. Îndreaptă tehnologia, parcă nu. Am și un motor în casă, pe care îl acționez eu. Da, să ne revenim. 994, a furat la balaj. 984. Vă că mai avem făină. Împreună cu praful de copt. Cât praf de copt? O linguriță. Roagă-te să avem praf de copt. Bine că avem gelatină. Da, se vede ce se întâmplă? Uite așa mă enervează plita asta. Uite așa îmi face toată ziua. Mai îmi place tehnologia dacă mă ascultă. Nu faci de grea. Tehnologia asta e plită de aia, e mecheră. Și ea e bine rău imediat. Și se închide. Dacă are apă, păi ea, gata. Dacă n-aveți zahăr pudră, facem din zahăr de ăsta. E puțin mai mult, dar doamna să-l arătăm. Ce prost e să-ți. Să fi fost două lingurezi, nu? Trei. Patru. Cinci. Două. Deci patru.
Da, e stins, da. Sensibile. Tort de pilaf pentru alfa. Eu pun ce-mi vine mie, ca eu pun doblețel, ca așa m-am gândit eu, dar nu știu dacă e ok. Cred că o să-i placă lui alfa de ziua lui. Și oricum o să împartăși cu prietenii lui Lola și Roc. Păi e ziua lui, nu? Astea sunt resturi de carne de ieri. De porc, de pui. Cel mai bun tort o să iasă. Răzvan? Da. Faci cocktailul ăla? La mine de fiecare dată e altă rețetă. Ați văzut în ce condiții se fac în casa asta prăjiturile? Ați văzut? În condiții vitrege. Vitrege. Aici și ce-mi trebuia? Food processor. Și am găsit o cutie de food processor, dar nu știu unde e food processorul din ea. Mai țineți minte episodul ăla? Mamă, ce bun era un food processor acolo! Că alea le puneai cu toate, le amestecai, mai stăteai să te chinui așa. Vezi în ce bătaie de joc se face în casa asta la mâncare? Și eu nici n-am food processor, pe dacă aveam food processor, era mai ușor. Bătaie și în garaj. E cutia de la food processor, decât cutia e. Minciunile din spatele camerei. Este decât cutia. Păi uite, data viitoare o să scot food processorul. Dar încă băutură, pentru că noi nu o bem, o aruncăm. Știți care a zis că bem mult? Nu, noi aruncăm. Miliardare excepție. Da. Luăm băutură și o aruncăm. Așa ne place nouă. Ce cocktail faci, Răzvan? Să nu-mi spui că faci Pornstar Martini. Asta e mai mare, asta e mai mică. O să le combin după aia. Ce să fac? Arș! Uite, ca să nu ziceți că e dezordine, uite ce curat a făcut Răzvan. Da. El are nevoie de loc ca să-și facă copilurile mele. Mamă! Așa a venit Marfa de la beicevrei.ro. E reclama asta. Chiar e reclama. Beicevrei.ro. E mascată? Nu, e mascată? E mască. Și a... Ne apucăm de treabă, de cocktailuri. Instrumentele necesare pentru cocktailuri de succes. Așa că ne apucăm de treabă. Mamă, zici că operezi? Zici că te apuci de operație? Zici că trebuie să curăsuți pe toate merele astea? Iată. Am pus două măsuri de vodka, o măsură de lichior de fructul pasiunii. Cum se pronunță? Shoa. Shoa, ok. Jumătate de lime. Jumătate de fructul pasiunii. De fapt, două jumătăți, dar mie îmi place să pun și un pic de ananas, că îi dă, accentuează un pic gustul ăla de fructul pasiunii. Ok, și acum fructul pasiunii, un pic, că să-i scoatem sucul și după aia îl punem ca atare în shaker. Câteva picături de esență de rom. De rom sau de vanilie? De vanilie, pardon. Câteva picături de esență de vanilie. Noroc, am fost atentă. Paharul chill, un pic răcit înainte. Și ne distrăm acum. Doamne Amalia, îi place cum este piață. Okay.
Și mai avem cocktailul ăsta, se servește cum? Voila! Haide! Mulțumesc, Răzvan! Plăcerea, Maria! Doamna, Maria! Repet, cu mântă gheața, ca și-i place, Maria! Praf mă fac, că n-am prea mâncat azi! Am înțeles! Nu mai am gheață! Ăla mai are gheață! Este gata salata de orientală cu cartofi. Vrei și tu? Nu. Nu, mă gândeam. Bine, poftă bună. Ce paste mănânci tu? Paste albe sau paste roșii? Paste roșii. Tu paste roșii și el paste albe? Amândoi aici. Pentru că mi-a fost lene să fac curat pe jumătate din masă. Și ca să nu vă luați de mine, mânca amândoi aici ca prieteni. Da? Da. Să mâncăm, deci. Răzvan, niște îndrămeni? Niște îndrămeni, Răzvan? Da. Toată ziua. Ce-a Toma? Toată ziua, îndrămeni. Mănâncăm și tu. Hai, Răzvan, să mâncăm. Hai. N-am cantat. Nu e foarte bună. Să nu filmezi partea aia de masă, că e dezordine. Cum era să fac curat pe toată masă? N-aveam. Dar voi uitați și voi ce e curat, ordine, frumos. Tine, Răzvane? Da, lasă-mă, mă, să mănânc, pe bune. E bună salata orientală cu cartofi mov. Ia uite și filmează și pe ăla. Filmează-l. Zici că ești pisica aia din pisicile aristocrate, știi? E bună, mă, salata orientală? Este foarte bună salata orientală. Am zis de mania? Da. Este foarte bună. Este foarte bună salata orientală făcută de doamna Maria. Sunt zombie! Vrei salata orientală, Emma? Ce vrei? Mamba. Nu vrei mamba. Ia mănâncă mamba în loc de cină. N-ai cu cine? Sunt cartof mov. E voie în cură cu cartof mov. Care au înțeleg, ce mic, ce mai mic. Ce mai mic? Am dată două tate. Două tate. Una te s-o trimit. Se n-ar rămâne la noi. La mulți ani, Albi! Așa nu stă tu, nu? Da, a rămas niște tort aici. Tu să știi că să fie postul ăsta. Și dai seama că vine la serie și tipii pentru el? Mulți ani pe iată! La mulți ani trăiască, la mulți ani, ar fi să trăiască, la mulți ani! Bravo! Hai, Toma, și tu, hai, bravo! Hai, Alfi! La mulți ani! La mulți ani! La mulți ani! La mulți ani! Mulți ani! Ar fi să aducem în nicio mântă mână! Ar fi! Cine să trăiască? Un om de aramă de mâncare! Toată casa asta e... La mulți ani, ar fi! Păi dacă nu te sun eu, Cristianul, la 12 noaptea, să visei tarta, păi să nu-mi zici mie, doamna Amalie!
La 12 noaptea, deci nu să vii să ții, dar nu mă interesează. Care am băgat și vasele la mașina de spălat. Singură. Singură. Du-te, Adrian, du-te. Du-te. Lasă-mă singură și tu. Mamă, nu mai suport mere. Ăsta e ultimul măr. Cred că am curățat 30 de mere. Este amestecul secret. Am scăpat pâinea. Așa se gătește, vedeți? Din abundență. Una peste alta. Adică una peste alta oricum sunt, dar trebuie să ridici. Uite, de exemplu, acum o ridicăm pe asta și o punem pe asta. O ridicăm pe asta ca să fie ca și cum sunt tricotate. Aia punem niște zahăr, trebuie să rămân așa și mă gândesc tot. O oră. Ajungeau merele și am pus vișine peste merele care au rămas. Am pus alea, coacăze, am pus banană. Deci nu știu cum e la gust, dar trebuie să fie bun, nu are de ce să fie rău. Asta e al Cristiana, pe care o să o și trimit în seara asta. Să fac livrări la ora 10:20, să trăie Cristiana. Am găsit această logica care e perfectă. Ca să-mi spun niște. Să fac de gări. Merge cu un kilometru pe 2 ore. Mulțumesc, doamna Amalia, cea mai bună tartă din lume. Te pup și te iubesc, de-abia aștept să o mănânc. Observați cât de lună este bucătăria mea după toată găteala asta și nu mai frecați la creier. Și asta este tarta numărul 2 cu cireșe, cu... Acum am scos-o. Și ne mai duce și la culcare. Noapte bună!